Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2, Dumnezeu să te binecuvinteze. Piatra care au lepădat o zidea. Caz de studiu, preotul Eli. Lapădă, da afară ceea ce tocmai avea să-l ajute. Fiii lui nu se temeau de Domnul, nu slujea Domnul. Cel care o să o facă e Samuel. Dar Samuel e rezultatul la o manifestare care el este împotrivă. Ai. Îmi place Scriptura, Biblia este extraordinară. Când Dumnezeu îți dă lumină, zici, da, parcă am văzut asta undeva, Doamne. Parcă văd atitudinea asta. De câte ori am văzut atitudinea asta la mine. Nu vorbesc de alt, vorbesc de mine. De câte ori lucru exact prin care aveam să fiu binecuvântat, avea să mă ajute, la început am disprețuit acel lucru. De ce? Pentru că acel lucru sau acea persoană nu era după criteriile mele. Eram un fel de Naaman. Apele din Siria sunt mai bune decât, scuză-mă, proroc Ilie, da? Nu preotul, prorocul Elisei, da? Scuză-mă. Apele din Siria sunt mai bune decât Iordan, adică, da? Deci, Naaman vine pentru vindecare. Ceea ce caută să zidească este o sănătate pentru trupul lui bolnav. Dar leapădă piatra principală a ceea ce vrea să zidească, sănătatea lui. Du-te, spală-te de 7 ori în Iordan. Nu, cum adică? Tu crezi că din Siria de unde vin nu sunt ape? Dar hai să-ți spun, sunt chiar mai bune decât Iordanul ăsta unde tu mă trimiți. A lepădat. N-a fost de acord. Bine că a avut oameni lângă el care au vorbit, că el au zis, dacă ți-a fi cerut lucru greu, l-ai fi făcut, cu atât mai mult, dar vedem această atitudine. Și eu am văzut-o la mine în multe împrejurări și ar trebui să fiu smerit când lepădăm ceva care trebuia să fie esențial în creșterea mea spirituală. Lepădăm pe cineva care la un moment dat avea să fie esențial în creșterea mea spirituală. De ce? Nu se încadra în gusturile mele. Hai să-ți spun un lucru, fratele meu. Hai să-ți spun un lucru. Dumnezeu nu lucrează în viața noastră pe bază de gusturile noastre. De preferințele noastre. Știi? Când Dumnezeu îți face planul, nu zice, hai să vedem mai întâi care sunt preferințele lui, care sunt preferințele ei. Îi place apa din Iordan sau o să-i placă mai mult Albana sau Parpar sau cum se numesc apele din Siria? Nu, Dumnezeu nu lucrează așa. De fapt, ceea ce citesc în Scriptură este că Dumnezeu folosește lucrurile slabe, lucrurile nebune, pentru a face de rușine pe cele tari și pe cele înțelepte. Asta e modul al lui Dumnezeu de a lucra. Gândește-te, un om cum este Elisei, femeia din Sunem se uită la el și zice, asta e un om sfânt al lui Dumnezeu. Niște tineri se uită la acel om, zic, asta e un om care ar trebui să ne batjocorim de el. Deci, în înfățișare, dacă nu aveai un ochi duhovnicești, era un simplu bătrân chelios care trecea. Dar ce purtea în el era extraordinar. Avea chiar o înfățișare care le dădea dorință unor tineri să-și bat joc de el. Fratele meu, sora mea, tot ce este ciudat nu este neapărat de la diavol.
O să zic asta din nou. Și zic asta pentru a te ajuta. Prea mult copii al lui Dumnezeu au fost formatat așa. Dacă nu se întâmplă la noi la biserică, e de la diavol. Dacă e un pic ciudat, e de la diavol. Păi, gândește-te un preot. Jobul lui este să stai în templu. Jobul lui, munca lui este să vadă oameni care vin, aduc jertfe, se roagă. Dar într-o zi vede o femeie care se roagă într-un mod care n-a mai văzut. Ai. Și pentru el automat nu a băut. E vin, e băutură tare. Când de fapt acest mod de rugăciune necunoscută lui, e asta care avea să ajute casa lui. Pentru că sunt sigur dacă mesajul primit prin Samuel, care l-am citit ieri, el s-ar fi smerit, s-ar fi, cred că tot prin Samuel Dumnezeu ar fi adus un cuvânt care putea să-l ajute. Dar de ce a lepădat Ana și rugăciunea ei? Pentru că pentru el era ieșit din norme. Ieșit din norme. Ieșit din norme. Știi că Domnul Iisus, pentru preoții farisei, el era ieșit din normele lor. De ce nu vă spălați mâinile înainte să mâncați? Acum treceți acolo în ziua sabatului și luați asta. Acum faceți vindecare în ziua sabatului. Da? Aveau niște norme. Tu cunoști niște oameni religioși cu norme? Și dacă ai ieșit din normele respective, ești de la diavol. Dar nu mă refer la norme sau la legi stabilite de Dumnezeu. Nu, atenție! Nu că norme sau legile stabilite de Dumnezeu trebuie respectate. Mă refer la când conducerea vin ei, sunt inspirat. Și noi facem asta. Venim cu niște norme care sunt ale noastre și le impunem. Și dacă cineva nu se încadrează în normele respective, nu e creștin autentic, nu este ca și cum Dumnezeu ne-a dat nouă ștampila de autenticitatea acestui creștinism adevărat. O astfel de ștampilă există, dar nu este fizică, este spirituală. Și Pavel o numește demonstrație de duh și de putere. Ok, dar nu mă duc acolo. Te rog frumos, dacă nu vrei să-ți faci rău, dacă nu vrei să faci rău casei tale, încetează să gândești că Dumnezeu va veni la tine mereu în normele tale. În lucrurile care sunt ok pentru tine. Într-o zi Domnul Iisus vine la ucenicii lui mergând pe apă. Era ceva de neașteptat. Și ce au zis? Ona Luca. Și Domnul zice, nu, sunt eu. Și Petru, verificare, dacă ești tu, poruncești și eu să merg pe apă. Deci m-am dat seama că ceea ce face că niște oameni sinceri, niște oameni onești, să lepe de ceea ce este principal, este tocmai neînțelegerea acestui principiu. Dumnezeu lucrează uneori cu lucruri care nouă ni se par ciudate. Nouă ni se par bizar. Să scuipi în gura unui mut ca să vorbească sau să scuipi, să faci tine și să pui în ochii. Hai să fim sinceri, e bizar, e ciudat. Dar acel lucru bizar, ciudat, care noi am fi lepădat, e ceea ce a vindecat. Încerc doar să ajut pe cineva. Că și noi, nu doar conducerile fac greșeala asta. Dar fiecare dintre noi facem această greșeală. Când vrem că Dumnezeu să vină, să se manifeste sau să facă lucrurile cum vrem noi.
Și atunci îți spune întrebarea, ok, stai un pic. Cine este stăpân? Tu sau Dumnezeu? Știi, este un lucru, hai să văd dacă pot să continui. Trebuie să mă opresc, o să continui mâine. Oh, Seigneur. Dumnezeu să te binecuvânteze.